Bună și bine v-am găsit, eu sunt Denis și azi o să fac videoul care am zis care o să vă arăt jocurile și PlayStation Vita de unde o să mi le iau. Haideți să începem. Deci prima dată PS Vita Brand, v-am scris cea, o să-mi iau de pe Ocaz. Ocazero, pentru că nu mai există alt magazin. La EMAG am căutat și nu mai are, la altele la fel am căutat și nu mai are. La tot. Haide. Astea cam sunt prea scumpe și eu vreau să-mi iau una de ziua mea. O să iau pe asta, că astea la alte văd că sunt cam scumpe și nu mă pag la asta. Și nu o să mai fac episodul cu ăla cum îi zicea, că am uitat, cu Counter-Strike azi, că nici mâine, nu știu, o să văd că nu o să fac. Deci uitați, asta este PlayStation Vita 2016, 450 de lei, uitați. Da, și asta e, uitați. Aici are o zgârietură, uitați, spune și aici. Este în stare foarte bună, doar că are o zgârietură foarte mică pe spate din cauza celor care au livrat consola, dar se poate observa doar dacă te uiți atent. Deci vedeți. Așa, deci sunt sigur că pe asta o să o iau. Așa, să trecem la următor. Acum să trecem la jocuri. Capitolul jocuri. Deci, altceva, Lego Ninjago Shadows of Running. O să-l iau de pe ăla, EMAG. Uitați, aici. În total sunt 5 jocuri care mi le-am ales să le iau. Dar nu le-am căutat pe toate. Uitați, 88 de lei și 6 bani. Este în stoc, da, după cum vedeți. Și este un joc cu Lego Ninjago care trebuie să îl prinde pe Ronald. Și să se bată cu alții, cu șerpii, cu ăia sclavii lui Maestru Chen. O să fac gaming și cu jocul ăsta, cu toate, adică o să fac. Hai, ieși. Acum stați leacă. Ăla este primul joc care o să-l iau. Lego Ninjago ăla. FIFA 15, PlayStation Vita, că doar FIFA 15 are. O să-l iau de pe... Stați, așa. O să-l iau de pe ăsta, Media Galaxy. Este în stoc. Este în stoc și costă 27 și 92 de bani. Și, nu, este în stoc. Este în stoc, da? Și este șmecher. Poți să joci și online. După al treilea joc, Most Wanted PlayStation Vita. Ăsta este jocul ăla cu mașini. Știți? Are grafică ca în GTA 5. Cam așa, după părerea mea. Acum, să scrieți pe YouTube Most Wanted și vă arată. Ăsta o să-l iau de pe EMAG.
și pe ăsta la fel de pe Mag îl iau. De unde o să-mi iau și Lego Ninjago, Shadows of Ronin. Ăsta costă 84 de lei, 49 de bani. Așa. Este în stoc, uitați aici. Și ăsta se poate juca și asta online. Al patrulea, care era, stați puțin, sau cred că erau 4, dacă nu mă înșel. Da, cred că 4. Ia stați o leac să mă gândesc. 4 erau, da. Parcă 1. Păsă Vita, că nu știam cum se numește jocul. Și este doar un joc cu Spider-Man pentru PC Vita. PlayStation Vita. Nu aici dacă vrei să-ți cumperi de pe PlayStation Vita. Eu vreau CD-ul și o cardul. Să văd, pe asta nu l-am căutat, să văd dacă este. Pe acesta nu știu dacă... Pe ăsta cred că o să-l iau... Să intru eu pe ocazii. Aici are FIFA, dar nu vreau FIFA. Vreau Spider-Man. Unde? Așa, aici. La mine Spider-Man. Adică Spider-Man. Nu știu dacă mai are în stoc jocul ăla cu Spider-Man. Uitați, o leacă pe aici trebuie să fie. Uitați, de ăsta ziceam. Hai mai. Să văd dacă e de pe Amazon, nu-l iau. Că știu că e firmă de... care are dolari și... Sau ce are. Da, de pe Amazon. Nu știu dacă o să-l iau. O să-mi întreb și pe părinți. Eu normal nu iau nimic de pe Amazon. N-am luat. Pentru că, vedeți, are în lire sau ce sunt astea. Dar o să fac eu rost de el. O să fac eu rost, sigur, de el. De undeva. Și cam astea sunt cele 4 jocuri care m-am gândit să le iau. Bine, o să mai iau și alte jocuri, nu numai astea 4. Cred că o să-l iau și pe ăsta, uitați. Ăsta, Urcard, Ted, sau cum, Urcard, Ted. Ăsta, Golden Abyss. Și pe ăsta sigur îl iau. Uitați, și ăsta mai chiar m-am uitat. Și pe ăsta, cred că ăsta e al 5-lea care o să-l iau. Și altele. O să mai caut. Așa mi-e și de tot. Și cam acesta este videoul care vreau să vi-l arăt cu PlayStation Vita și jocurile pentru această consolă. Dacă v-a plăcut acest video, sper că v-a plăcut acest video, să vă abonați, să dați și un like și acum să așteptăm PlayStation Vita, că încă nu l-am comandat, dar o să comand de ziua mea.
că ziua mea este pe 7 iulie și o să mi-l comand atunci și o să aștept câteva zile. Zi asta tăleacă să mă uit câte zile trebuie să aștept la PlayStation Vita. Și după aia o să închid. Asta de la Emago o să vedeți că n-are. Uitați. Uite, vedeți? Stoc epuizat. Deci n-are la Media Galaxy, la Emag. Și la asta n-are. Dacă dau. Hai mai repede, încarcă-te. Nu are. Hai să vita ocazii. Repede, trebuie să mă grăbesc. Așa. Dacă auzați o voce, scuzați-mă că e sora mea. Deci, unul disponibil. Și unde... Bună ziua. Aici. Stare second hand. Și aici se zice stare bună, deci îl iau. Fără garanție, juriu, predare personal așa. Produsul nu se poate returna. Și timp livrare, 2 zile lucrătoare. Și după 2 zile, a 3-a zi vine. Deci fix bine. Da. Și cam acesta este videoul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. La revedere!